Pentru a crea un cont de TradingView, intrăm în partea de curs gratuit despre automatizări, în creare cont TradingView cu e-mail, copiem linkul și îl deschidem în foaia în care dorim să lucrăm pentru a primi reward-ul de $15. Aici nu ne vom conecta cu Google, pentru că este foarte complicat în cazul în care dorim să schimbăm dispozitivul. Vom alege partea de e-mail. Aici introducem partea de e-mail și parola. După ce am introdus parola și e-mailul, trebuie să primim un cod de verificare a mail-ului. Am accesat linkul din mail primit pentru confirmare și ni se cere un username. Este foarte important ca acest username să îl avem și pe viitor, pentru că accesul la strategii se va da în baza acestui username. Bifăm aici și aici și în cazul în care dorim și partea de email, marketing, și aici vom alege Essentials cel puțin. Noi recomandăm Premium, dar fiecare alege ce plan îi se potrivește cel mai bine. Aici trebuie trecute datele personale. Voi sări peste acest pas. În acest moment, contul este creat. Cel mai important este să știm unde găsim ID-ul contului de TradingView ca să putem primi acces la strategii. Acesta se găsește aici. Futures Traders sau cum era în cealaltă parte, ID-ul pe care l-ați ales dumneavoastră la început. Aceasta este cea mai importantă parte din acest video.